gura botușelului. Oamenii toți pregătiți, care mai de care. Băi, nu mă filma. Să vedem bine. Mașini care mai de care, cu roți 31, 38, 30. La urmă am lăsat tancurile astea, că trebuie trase, trebuie ajutate. Nu pot merge. Ăsta o să facă bravage. Auzi, dar... Gașcă mare azi. Mașinile aici la urcare, niciuna nu face față, e o gheață extremă aici. E ulei de prima calitate. Avem una cu lanțuri. Lanțuri? Ca lumea? Pentru că sus la deal avem blocată o mașină, a rămas într-un șanț și trebuie recuperată. Și avem un Jimny cu lanțuri și troliu. Cu lanțuri fără problemă. Dei! Gândiți-vă pe toată gheața asta, unde a urcat cu lanțuri. Avem un Hilux care a urcat până aici, fără niciun lanț. Dar l-a tras în șanț. Dă-i să sune! Curează motorul. Ia dreapta! Ia stânga, stânga, stânga! Dreapta, dreapta! Asta-i! Gata! E gata! Slăbește puțin! Mai slab, mai slab! Gata, tragi! O mică pauză. Să mai așteptăm două mașini care au rămas în spate. Hai, du-lăi! Cel mai amărât aici, fără lanțuri, fără troliu, fără becuri. Hai, Stelian, că n-ai ce filma acolo! E așa mare zăpadă, mă! Auzi, să vedeți dreapta! Stelica, hai că n-ai ce filma acolo! Că aici e situația! Hai că mă dau cu jeepul mai în față! Dar cum merge asta? E gata, două bucăți le avem până în inimă. Scoată în pădure, știi, nu în viscolii sau ceva. Auzi, dar unde e să mă trag unul control? Nu ce tragi, da?
De când începe la pământ să prindă. Merge bine, Jimmy, bă, că blochează blocanții ca lumea. E asta. Da. Hai! Urmează să se troleze un pic. Nu poate ieși de acolo. Da, al trage. Uite ce ușor merge pe zăpadă. De ce? Păi de acum tu. Nu, că nu trebuie să dea George. George, tu stai pe loc. Gata, iese imediat. Vezi că iar nu cădeam prea. George, tu trebuie să stai. Nu, ambreiajul încălzește la plecare, acum accelerează, e cu plan, merge. E când o dai în față, în spate, la unul. Nu tragi din troliu. Din troliu o tragi, n-ai rost. Miroase ambreiajul una, dar nu știu care. Fără troliu nu ieșea de acolo. Roata asta nu te rup și se pe bani. Nu, că și este punge, surte. Nu și nu trage aici. Bă, dar el are blocanți pe spate, ce nu pune blocant? Da, doar o mers. A? Doar o mers. Cum mers asta, dar cred că l-o... Ceva ori să... Poți de nu păți. Până trage tu cu troliu, să faci, cu mers. S-a făcut gheață? Da, în spate, George. S-a bucat el. Ce vină de desubt? Auzi, nu mai pune troliu, că te trag eu, vă trag eu așa ușor. Nu mai pune troliu. Doar un pic. Stai. Bă, dar legați-vă și voi că-l scoate pe el. Pentru trag o mică. Ah, hai, lasă-l tragă. Dacă trage, ce faci? Gata, hai că mă leg. E gata. Și domnul. Totul bine? Băi, noi ajungem până de seară. Băi, Cosminel, mai ajungem? Încolo, dar înapoi nu. Înapoi nu știu. Mai tai-l și ălalt. George, mai e unul acolo.
ok, dar etichet. Nu, editează să te leagă. Cam aici la focuri și la ceauni. Nu sunt oameni cât de focuri. De mâncare am mâncat la de foc, acum am afumat. Stelian, să văd ce film faci tura asta, băiat. Acolo când vă trăgeam, acolo vreau să iau. Și focul nostru. Când ai rupt malul. Da. Ai vrut să-l ardești. Bă, m-am zvorbit. A, uite aici, cartofi, aurii. Se termină memoria la telefon până să facă ăștia. Demaraj mare, trebuie să m-am de viteză. Copilul zice, bag a tria. Când am băgat a tria... Multă omenire aici. Eu cu a doua e normal. Stai liniștit că așa am făcut și prima dată. Eu turam cu ceva. Aia după aia m-am învățat. Bă, dar și eu ca Gheorghe. Avioane. Hai. Aici poți să-mi pui direct. Pune direct. Aici sunt grajdurile de la Lucina. Fermă de cai.